doamnelor și domnilor, iată care sunt știrile zilei. Pompierii au intervenit în fiecare zi de la începutul acestei săptămâni pentru a lichida incendiile pornite din cauza sistemelor de încălzire defecte sau neutilizate corespunzător. Adesea acestea produc importante pierderi materiale sau chiar de vieți omenești. De aceea, pompierii atrag atenția că este necesar să se respecte o serie de măsuri de reducere și de înlăturare a riscurilor de producere a unui dezastru. Făgărașul s-ar putea alătura marilor orașe din România, care au implementat de ani buni bugetarea participativă. Autoritățile își doresc să investească în proiectele propuse de făgărășeni. Pentru a implementa acest sistem de atragere de fonduri, cetățenii vor fi întrebați dacă sunt sau nu de acord, iar dezbaterea publică pe această temă are loc în data de 11 martie la ora 18. Portul popular românesc a fost readus în atenție la șinca veche. Aproape 500 de iubitori ai tradițiilor au renunțat pentru o noapte la hainele moderne și au îmbrăcat cu mândrie costumul popular, cu hore, brâu tradițional, dar și cu momente artistice pline de emoție. Printre cei care au trăit aceleași obiceiuri ani de zile s-au aflat și tinerii, toți dornici să ducă tradițiile satului mai departe. Sezonul incendiilor provocate de coșurile de fum dau zilnic bătăi de cap pompierilor făgărășeni. De câteva zile, militarii intervin pentru a stinge flăcările ce se propagă din cauza faptului că proprietarii imobilelor nu întrețin corespunzător coșurile de fum sau nu le izolează corespunzător. În fiecare zi din această săptămână, pompierii au fost solicitați să stingă incendiile ce au pornit de la coșurile de fum neizolate, luni la Șercaia, marți în localitatea Ohaba și astăzi la Breaza. În ultima perioadă, în fiecare zi, am avut câte un incendiu în raionul de intervenție al subunității, în deoseb la case particulare. E la Ohaba un coș de fum, al arterii a fost în Șercaia. Astăzi suntem la o intervenție în localitatea Breaza, la o ciură. Pompierii atrag atenția că în sezonul rece cresc riscurile producerii de incendii la locuințe ca urmare a neîntreținerii coșurilor de fum, a folosirii instalațiilor electrice improvizate. De asemenea, se produc incendii și datorită neatenției privind depozitarea de substanțe inflamabile în apropierea surselor de încălzire. Sursele probabile de aprindere în sezonul rece ar fi coșul de fum necurățat, coși de fum neprotejat termic față de materialele combustibile, depozitarea materialelor combustibile lângă sursele de încălzire, pus sau fără acumulare de căldură, circuitul electric ar fi una din cauzele probabile de incendiu, supra-solicitarea instalației sau improvizațiile. De aceea rog toți cetățenii să-și verifice de 2, 3, 4, 5 ori sau de câte ori este nevoie coșul de fum, instalație electrică, ar fi bine să le întrețină corespunzător. Și pentru că cele mai multe incendii au izbucnit zilele acestea din cauza coșurilor pentru evacuarea fumului și a gazelor fierbinți, pompierii reamintesc proprietarilor de imobile că acestea trebuie curățate de către personal specializat în domeniu cel puțin o dată pe an în cazul utilizării de combustibil gazos și cel puțin de două ori pe an în cazul sistemelor de încălzire alimentate cu combustibil lichid și solid, dar obligatoriu înainte de începerea sezonului rece. Autoritățile din Făgăraș vor să implementeze bugetarea participativă la nivelul orașului. Aceasta urmărește îmbunătățirea calității vieții prin încurajarea cetățenilor să se implice în definirea priorităților și a obiectivelor de investiții. Este un proces deschis, inclusiv și transparent, prin care membrii comunității se implică direct în formularea deciziilor privind prioritățile de cheltuire a banilor din bugetul local. Procesul de bugetare participativă a fost implementat pentru prima oară la Cluj-Napoca în anul 2013 printr-un proiect pilot care s-a desfășurat în cel mai mare cartier al orașului, iar cetățenii au avut propuneri de proiecte care să contribuie la îmbunătățirea cartierului în care aceștia locuiesc. Făgărășenii sunt invitați în ziua de luni, 11 martie 2019, de la ora 18, la o dezbatere publică privind aprobarea măsurilor pentru implementarea la nivelul Făgărașului a procesului de bugetare participativă
în cadrul căreia cetățenii au posibilitatea să prezinte propuneri, sugestii și amendamente cu privire la aprobarea măsurilor pentru implementarea acestui proces și să le depună până la data de 11 martie 2019, de luni până joi, între orele 8:16:30 și vineri, între orele 8:14, la compartimentul de implementare proiecte din cadrul primăriei Făgăraș sau să le transmită prin e-mail la adresa secretariat@primaria-făgăraș.ro. Localitatea Șinca Veche a sărbătorit Portul Popular. Manifestarea aflată la cea de-a patra ediție s-a bucurat de o prezență impresionantă. Peste 400 de invitați au umplut până la refuz căminul cultural. Toată lumea din satele comunei Șinca Veche, dar și invitații, s-au îmbrăcat în costume populare. Însuși primarul din Șinca Veche a purtat cu mândrie straiele populare ale zonei pe care o reprezintă. E balul Portului Popular la Șinca Veche. Suntem la a patra ediție. Vă mulțumim frumos că sunteți alături de noi. După cum vedeți, lume multă. Dacă era spațiu încă o dată atâta, cred că era tot așa de plin căminul. Suntem bucuroși că ne întâlnim cu oamenii comunei. Bine ar fi să ne întâlnim de mai multe ori într-un an de zile, că parcă e prea puțin să te întâlnești odată pe an. Dar ăsta e timpul care ne permite și poate în viitor să ne întâlnim de mai multe ori, măcar de 3 ori pe an, că așa e frumos. Acum, balul Portului Popular, frumos că se poartă, dar nu vreau să fiu răutăcios, dar meșterii populari nu-i mai prea avem, să zicem, și rugămintea mea ar fi cei care au aceste frumoase costume să le păstreze și să se mândrească cu ele. Elena Văcariu este din Șinca Veche și a purtat cu mândrie un costum popular pe care îl îmbrăcau miresele odinioară. Port la acest frumos bal un costum de mireasă, care este format dintr-o fustă creață, șorț și vestă brodată. De asemenea, sunt îmbrăcată cu oie cu paiete. Sărbătoarea Portului Popular a fost apreciată și de tinerii din sat. Au îmbrăcat cu mândrie costumele populare și au ținut să ne spună că le păstrează din generație în generație cu multă dragoste, pentru că sunt moștenirea lăsată de bunicii lor. Costumul meu este format din laibăr, cretințe, fustă și ie. Și brâu, bineînțeles. Sunt din Șinca Veche, l-am din tradiție, de la părinții mei, de la bunici, străbunici. Încep cu de jos în sus, mi se pare cel mai simplu, cizmele, cioareci, cămașă, șerpar și un foarte frumos pieptar. Acesta este costumul din zona de Făgăraș. Portul popular de la Șinca Veche, jocul și voia bună au fost apreciate de oaspeții evenimentului. Este o bucurie și onoare să fiu în seara aceasta aici. După cum vedeți, sport popular, lume frumoasă, istorie, valori, ceea ce lipsește în momentul de față României. Este un lucru extraordinar, îl felicit pe domnul primar Victor Bârleț pentru tot ceea ce face și că adună comunitatea. România are nevoie de unitate, are nevoie de respect față de istorie, respect față de valorile noastre fundamentale și esențiale. Portul popular, tradițiile, dansul celor în vârstă cu cei tineri, unitatea, solidaritatea între noi, cred că acestea sunt lucrurile esențiale care ne vor ajuta în viitor. Felicitări pentru acest eveniment, foarte, să spun, foarte, foarte fericit, multă lume frumoasă, deosebită și o seară minunată alături de oameni minunați și frumoși.
Spectacolul susținut de îndrăgiți interpreți de muzică populară și de instrumentiști de renume din zona noastră i-a ținut pe invitați până târziu în zori, într-o atmosferă deosebită. Sătenii alături de oaspeți își doresc și o a cincea ediție anul viitor, cerându-i primarului Victor Bârlez să organizeze mai des astfel de seri de folclor și de petrecere menite să unească întreaga comunitate.